Domn doctor, se pot recolta probe de urină la sugari sau copii puțin mai mari care nu reușesc părinții să recolteze urocultură, face această analiză și în cadrul clinicii gineco? Bineînțeles, e o manevră simplă, efectuată aici în cabinet, după o toaletă a regiunii perineale. Recoltăm urină utilizând niște sonde urinare foarte subțiri și proba după aia este trimisă la laborator, motiv pentru care asta este modalitatea corectă de recoltare a urinii, mai ales la copilul mic, așa cum am spus. Luați această recoltare a probei de urină? Nu este o manevră dureroasă. Este efectuată rapid, durează de multe ori 1, 2, 3 minute. De ce? Pentru că folosim și un anestezic local atunci când se introduce sonda uretrovezicală și disconfortul nu există practic. Este probabil o senzație neplăcută în momentul în care se introduce sonda urinară, dar nu este dureroasă. Este o diferență între fetițe și băieții? În mod identic și la fete și la băieți, tehnica este absolut identică și are aceeași durată de timp de recoltare. 1, 2, 3 minute și e suficient. Face cu anestezie sau este nevoie de ceva anestezic înainte? Nu se face cu anestezie, se utilizează un gel cu anestezic local care este practic aplicat pe suprafața sondei urinare. Gelul vine în contact cu mucoasa uretrală și a vezicii urinare, tocmai în ideea de a elimina disconfortul introducerii acestei sonde.